O nouă teorie bombă iese la suprafață. În inima Carpaților, acolo unde pădurile par să șoptească nume de demult, o enigmă rămâne ascunsă de mii de ani. Între pietrele sfinte ale Sarmizegetusei și legendele uitate ale Mesopotamiei, se întinde o punte secretă, o alianță pierdută între daci și Anunnaki. Se spune că planeta Pământ a început să fie vizitată de către ființe extraterestre venite de o altă planetă a sistemului solar, îndepărtata Nibiru, acum 445.000 de ani, numiți în textele amintite Anunnaki, iar în Biblie Nefilimi, în traducere cei veniți din cer, denumire tradusă în limbile moderne prin termenul de uriași. Astfel de uriași se regăsesc nu numai în folclorul românesc sub numele de Jidov, dar schelete ale unei rase de uriași au fost descoperite în mai multe locuri din România și din alte părți ale globului, dar nu au fost date publicului. Primul grup care a ajuns pe Terra a fost condus de Enki, fiul cel mai mare al lui Anu, monarhul numitei planete și divinitate sumeriană. Enki fondează Eridu, ca primă stație pe Terra, undeva în Mesopotamia de mai târziu. Din tablițele sumeriene, reiese că Anunnaki trăiau zeci sau chiar sute de mii de ani, de unde pământenii au tras concluzia că sunt nemuritori. În acest context se înscrie și drama lui Gilgamesh, care era fiul unei zeițe Anunnaki, fapt care îi dădea dreptul să fie rege. Gilgamesh a încercat să găsească nemurirea de care se bucurau zeii, între care și mama sa, dar nu reușește. În anul 9 de scriștru, poetul latin Ovidiu se adresa într-o scrisoare regelui Ghet Cotiso cu tot neamul său de daci, cu apelativul neam scoborător din zei. Știa Ovidiu ce nu știm noi azi? Ce înseamnă că dacii scoborau din zei? Cine erau acești zei? Vestitul poet grec Pindar afirmă și el la rândul său despre hiperboreenii de la nord de Istru, Dunărea de azi, că se trăgeau din neamul titanilor celor vechi, adică primul neam venit din ceruri și zămislit pe pământ. Titanii alcătuiau în mitologia greacă prima generație divină precedentă olimpienilor. Erau și ei probabil tot Anunnaki. De asemenea, în momentul solstițiului de iarnă se făceau în templul de la Sarmisegetusa ritualuri care aveau drept scop observarea orizontului, iar vederea era către retezat, deasupra căreia soarele asfințea exact în acel loc doar în ziua solstițiului de iarnă. Cine i-a învățat pe getodaci toate acestea și de ce îi țineau sub observație stelele Sirius, Deneb și Capella? Există mai multe legende că pe una din planetele de pe Sirius ar exista o civilizație extraterestră avansată. Nu degeaba vechi egipteni o adorau. Acum, peste 12.000 de ani înainte de marile inundații, pământul era împărțit între mari civilizații uitate, iar cei ce coborâseră din ceruri, Anunnaki, ființe uriașe venite de pe Nibiru, căutau aur pentru a salva propria planetă. În timp ce Egiptul și Sumerul sunt cele mai cunoscute puncte de contact, o ramură rebelă a Anunnaki a căutat refugiu departe de ochii Consiliului Celest. Au zburat spre nord, dincolo de Dunăre, și au găsit în Carpați un teritoriu ideal, izolat, plin de minereuri și locuit de triburi înzestrate cu o spiritualitate profundă, dacii. Unii spun că Zamolkis era fiul lui Ra, Marduk. Concluzia firească este că Zamolkis era la rândul său un Anunnaki, care îi va învăța pe daci secrete timp de mai multe sute de ani, până la plecarea sa de pe Terra, cândva în secolele 7-7 înainte de Hristos. În adâncurile muntelui sacru Cogaionon, locul unde azi izvorăște râul invizibil al miturilor, Zamolke, inițiat de Anunnaki, este transformat într-un semizeu. Nu era doar un preot sau un înțelept, ci un hibrid între om și zeu, un purtător de coduri genetice și de cunoaștere interstelară. Dacii învață de la Anunnaki arta metalurgiei și construcțiilor megalitice, cunoașterea cerului, astrele, eclipsele și mișcările planetare, practici sacre de vindecare, telepatie și controlul energiilor subtile. Zamolki devine gardianul legământului,
iar Dacia devine grădina zeilor căzuți. Dar totul s-a schimbat în timpul expediției romane. Nu doar romanii au venit pentru aur. Vaticanul primitiv, cunoscător al originii sacre a Daciei, și-a trimis agenții pentru a distruge orice urmă a legăturii cu Anunnaki. Templele de la Sarmizegetusa sunt rase, aurul este furat, iar ultimii inițiați sunt vânați. Zamolchi dispare în interiorul muntelui, unde, spun legendele, este păstrat într-o stază de cristal, așteptând momentul reactivării conexiunii. În 2003, în muntele Bucegi, sateliții americani detectează o cavitate artificială cu o poartă energetică. O echipă româno-americană, Operațiunea Athena, intră în camera de proiecții, unde descoperă hărți stelare, ADN-uri și simboluri identice cu cele de pe tăbițele sumeriene și cu cele de la Sarmizegetusa. Totul este imediat clasificat, iar cercetătorii dispar. Dar în Ardeal urmează din nou șoaptele. Zamolxhe se trezește.